Dar eu tot nu înțeleg cum au ajuns imaginile la el. Hai mă, Eugen, cum să apară pe internet? Doar l-ai scos, nu? Tot pe Pornhub? Nu știu, fă ceva, pe bune. Poate să mă dea afară. Doamna Celebiu să rămână profesoara copiilor dumneavoastră. 10.000 Mann, die zogen ins Manöver. 10.000 Mann, die zogen ins Manöver. Ein Schock, die zogen ins Profesoara Pol, Manöver. ziua catedră, noaptea babardeală pe net. Așa, descoperită chiar de elevii minori. Că e viața și sănătatea mentală, psihică și fizică a copiilor noștri. Și știm că ați fost și împotriva referendumului pentru familie. N-am voie să fac dragoste cu soțul meu? Suc de pulă, muiță. Asta e practică de curvă. Sexomarxist, deci. Domnule, eu v-am vorbit frumos, nu? Chiar eu nu vreau să-ți vorbesc frumos. Dacă tot am ajuns aici, nu suntem de acord să ne indoctrinați copilașii cu Holocaust. Dă-mi pula mea!